Salutare tuturor, bine v-am găsit la un nou episod pe acest canal. Astăzi continuăm cu seria noastră de Need for Speed Most Wanted. Dacă vă place, nu uitați să apăsați butonul de like. În caz de nu sunteți abonați, butonul de subscribe, share să vadă și prietenii voștri. Clopoțelul, neapărat activat dacă vreți să fiți la rând cu tot ce se întâmplă pe acest canal. Am făcut 3 curse și misiunile, atât și bounty. Și vreau să îi dăm și cu din astea. Pentru a-l bate pe Blacklist 5, nu știu cum îl cheamă mai exact, dar e cel cu corvetul. E al doilea videoclip care îl filmez pe ziua de astăzi. N-am mai făcut o pauză de când am filmat pe cel anterior. Pentru că mai trebuie și o pauză, frate, pentru că mă plictisesc și... Na, nu vreau să mă plictisesc și apoi să nu termin jocul. Cât timp am oare de când am postat primul videoclip? Cred că o săptămână de când am început să filmez și să postez. Și am văzut că vă place seria. Chiar vă place, am zis-o și în episodul anterior, mi se pare, că vă place seria asta. Adică am văzut chestia asta prin faptul vizionărilor, numărurilor de like-uri, mă bâlbâi, ați înțeles voi, numărul de like-uri și creștem și în abonați ușor, ușor am observat. Am plecat cu 50, am aproape 60, în fine, nu e un număr mare, dar pentru mine contează, frate, și un abonat. Și un abonat contează, înseamnă că îi place ceea ce fac și vrea să vadă în continuare ceea ce postez. Și văd că apar la recomandări și asta mă bucură foarte mult. Înseamnă că YouTube-ul îi pune și pe cei mici la recomandări, să zic așa. Că trebuie puși și cei mici cu un număr mic de abonați. Pentru că, cum să zic eu, cum ai vrea să crească în număr și pe alte platforme, în fine, dacă tu nu-i pui și pe cei mici, mă refer la cei cu puțini subscriberi și puțin lume care vizionează, de ce să nu-i pui, frate? Pentru că dacă lui îi place ceea ce face și depune și muncă, nu văd de ce să nu-l pui în recomandări și așa mai departe. Că, na, la un moment dat tot trebuia să fiu pus și eu la recomandări, frate. Am mai avut la recomandări episoade, dar na. Și am văzut că un număr din cei care se uită la videoclipurile mele nu sunt abonați. Deci aș aprecia foarte mult dacă ați apăsat pe butonul de subscribe. Aș aprecia enorm de mult. Mai ales clopoțelul. Ca să mai zic cloțopelul. Pentru că, na, înseamnă ceva pentru mine, frate, că și eu depun o muncă, la fel ca și cum unii muncesc și nu își primesc bani, ceva de genul, știi? Adică e nașpa, te simți așa nașpa, că vezi că se uită un număr la tine și tu ai jumătate din număr, să zic așa. Dar nu e neapărat asta problema. Pe mine mă bucură și dacă văd vizionări și dacă văd like-uri. Că nu e o problemă neapărat dacă nu vrei să dai like. Nu e problemă. Poate mi-ai dat dislike, ok, înțeleg, nu-ți place videoclipul, poți să-mi dai dislike, poți să te dezabonezi, nu am nicio problemă. Dacă îți place, îți place, poți rămâne și abonat, poți viziona în continuare, poți susține, nu contează prin ce susții. Eu nu vreau donații, nu vreau din astea, pentru că de ce credeți că eu n-am link de donații în descriere? Aș putea să-mi pun foarte simplu, să-mi pun cardul, să-mi pun link de donații în descriere și să vă pun donați în linkul din descriere. Eu nu vreau să primesc bani, pur și simplu că, bă, hai că l-ajut pe săracul ăsta, nu știu ce. Frate, dacă îți place, donezi și sunt un om corect. Pentru că mie așa îmi place să fiu, un om corect.
Nu vreau să iau, cum să zic eu, pâinea altora de la gură, cu toate că nu e cazul să zic chestia asta. Că, na, sunt și mic și nu vreau să-mi pun link de donații, donați, nu știu ce. Ok, înțeleg pe cei mari, hai să zicem, dacă ai peste 1000 de abonați, ok, înțeleg, e ceva normal să spui. Pentru că vrei și tu de acum să evoluezi, să-ți iei echipament mai bun, dacă tot vezi că ai o sumă. Eu, de exemplu, nu pot să știu acum dacă vă place ceea ce fac, adică mai întâi să văd numerele și apoi să îmi iau echipament, microfon și nu știu ce. Căci așa nu are sens, să zic așa. Nu neapărat că nu are sens, dar în fine, ați înțeles voi. Le-am dărâmat aia ca să îi încurc. Mă bagă prin pădure la peștana. Si, si. Au, mamă! S-au împotmolit ăia acolo. Foarte tare. Haide, băi! Mamă, ce mă enervează. Deci nu-mi place drumul ăsta. Ce că ar trebui să fie o scurtătură ceva, dar nu e. E super nașpa. Am jumătate de curs, abia în 2 minute, e destul de multicel. Bine, nici eu nu m-am uitat să văd câți kilometri are, dar în fine. Facem repede, dacă nu m-ar mai lovi. Ok. Dăm pe aici, pe lângă mașinițe. Mamă, dar am lăsat pe aia destul de în urmă, frate. Sunt departe rău. Au! M-am dus. M-am dus. Da, sunt departe rău și parcă văd că... Da, mă uit jos. Dacă nu mă pot moleam... Băi, karma există. Ah, credeam că pot să iau pe la asta mea. Dar nu se poate. Ai, bă! Mamă, e super joasă mașina și se duce într-o parte și în alta. Dar n-am ce face, n-am ce face. Că dacă nu îmi iau capace... Îi dau. Îi dau. Dau tare și în curbe. Mai bine m-am dus în partea aia și m-am lovit de gărduți decât să mă lovesc de mașină, că după stăteam mai mult. Chiar stăteam mai mult să mă despotmolesc sau cum mi se zice. Fine, să ies din situația aia jenantă. Nu e jenantă, shooter tan. Ce ca în filme. Bam, nu gard. Hangar. Băi, mamă, m-am învârtit. 2, 4, 5, 6 și mai avem una la fel. Perfect, după părerea mea. Și... Dau tare. Dau tare cât mă ține în difuzoare. Că îmi place viața și banii din buzunare. Bă, ești nesimțit. Ești nesimțit. Te naibii. Eu am încercat ceva. Nu te opri în loc. Că după nu te mai iau la loft. Wow, wow. Ce am făcut? Am dat-o tare și nici măcar nu am vorbim frumos, family friendly.
Da, și ziceam episodul trecut că o să fac un live. Nu știu sigur dacă o să mai fac, pentru că voi, cum ar veni, vedeți asta întârziat. Episodul ăsta s-ar putea să vedeți chiar luni, adică durează, frate. Ce am făcut lui ăla? Ce am făcut lui ăla? Ce am făcut lui ăla? Scuze. Bă, frate. Na, exact despre ce vorbeam în cursa anterioară, că dacă mă lovesc într-o mașină, ies mai greu. M-am lovit în tank, mâncava așa. Si. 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 La fiecare curbă bună fac si. Si. Miau. Am mă gândeam că ăsta e finish-ul. Dar mai este. Oho, mai e destul de mult. Să moară să fac să nebunească dacă m-am uitat pe hartă. Nu, eu zic că am terminat jocul destul de repede. Adică eu, voi să vedeți cum ar veni toată seria în 2 săptămâni și o zi. Cam așa. Cam așa o să vedeți videoclipurile. Și nu mai vreau să postez videoclipuri fără sunet, că e nasol. Adică fără să vorbesc, la asta mă refer. Că aș putea să postez și acum. Adică să stau să-mi închid camera, să nu mă vedeți, închid și microfonul și tot, dar e mai nasol așa. Și am văzut că tipul ăsta nu vă place. Am văzut la numărul de vizionări chestia asta. Asta este ultima și am terminat. Ah, n-am mai făcut perfect launch. Trebuia să iau prin stânga. Trebuia să iau prin stânga. Vreau dacă nu merge să nu mai merge. Nu merge de cătrălă. Aoleu. Aoleu. Si. Au, mamă, băi, de ce te bagi în fața mea? Băi, eu o văzusem. Ca și cum nu m-am lovit. N-aveam de ce să mă lovesc. Dar am uitat că am body kit-ul ăsta lat. $300. Ușor cu mașchineta. Ușor. Nu am balat foarte tare, pentru că o vrem în viață. Avem nevoie de mașini din astea mai puternice ca să facem clipuri exotice. Niau. Mamă, mamă, mamă. Nu trebuie să mă prostesc, că uitați ce se întâmplă. Când te prostești la volan, se poate întâmpla o nenorocire. Nu vă jucați la volan. Jucați-vă în spatele volanului. Ai! Aveam prea mare viteză și până a frânat. Polis! Iau, bă, de ce vin? Bă! Copile! Copile! Băi, copil pișet. Copil pișet. Hai că trebuie să o termin repede. Trebuie să o termin repede. Nu se poate să nu o termin repede. Bă, nu știu, bă, îmi place mașina asta. O să vedeți. O să cumpărăm. Promit că o să cumpărăm și celălalt Lamborghini. Murcielago sau în fine. Promit că o să-l cumpăr și o să facem o diferență între cele două. Poate după ce terminăm seria, poate după ce începem carbon, cine știe. Dacă începem. Pentru că eu zic, frate, că încep și nu știu ce.
Dar nici nu știu, dacă nu vă susținere și nu știu ce, n-are rost să mai filmez și nu știu ce. După cum v-am zis, cu microfonul, cu lucrurile pe care mi le pot cumpăra, din banii de care mi dați și nu știu ce, dar de ce am luat-o pe aici? Trăiți Arneamul, n-am vrut să o iau pe aici. N-am vrut să o iau pe aici. Chiar n-am vrut să o iau pe aici, am luat-o din greșeală. Ok, aici. Frână puternică! Și acum trebuie să scap de poliție. Imediat scap. Ok. Ups. Marș. Și am pierdut. Și am ajuns la Blacklist 5. Of. Și din câte știu ăsta are lapuri. Atenți. 3 curse, am uitat. Am avut un video pe canal. Mamă, și durează al naibii de mult. Trebuie să apară ăla. Pare de acolo de pe colț. Ce ziceți de mașina asta? Eu dacă aș lua-o, n-aș mai tuna-o. Bune vă zic. O să aleg dreapta și stânga pentru mașină. Perfect launch. Așa se face. Mamă, sper că... durează. Hai în spate. Au! Nu s-a potmolit cumva. Nu văd. Nu văd, frate, nu văd. Nu, nu traseul ăsta, frate. Îl urăsc, îl urăsc, îl urăsc, îl urăsc. Îl urăsc, am zis. Mersi, mersi, mersi. Mamă, ce de treabă e băiatul. Vedeți cum s-a dus și el, m-am dus și eu? Pentru că curbele astea sunt nașpa rău. Hâț, hâț, hâț. Niau. Să vedeți că eu am mașina mai bună și el mă întrece, frate. Bine, nu pentru mult timp, dar asta este partea a doua. Eu îmi pot mulit acolo cumva. Mi-e greu, frate, că trebuie să fiu atent și pe hartă și monitorul ăsta e mare. Ha! Nici înainte nu mă pot duce. Nu, deci dacă el se ducea înainte, eu turbam. Că mi s-a întâmplat odată, gen pe acolo n-aveai cum să urci. Și nu mai știu la ce blacklist eram, într-o cursă, pentru a ajunge la el și ce să vezi? El a trecut pe acolo, prin aia. Și eu? Cioco. Mamă, și ăsta durează. Câte știu. Si. Perfect launch, iară. Ok. Mamă, dar ce prost e pusă aia, frate.
Ah! Webster. Deci, mă, viața mea, ești de pe web, ești cumpărat de pe Wish. Ce te cheamă? Am înțeles, ești luat de pe net. De la casa de adopție. Am înțeles. De asta ești așa urât. Și bad boy. Mă, viața mea, dacă le-ai pus pe toate în curbă, turbezi. Adică dă și una și la linie dreaptă. Ai, mă! Dacă puteam... Ai... M-a ajuns pentru că eu acolo m-am întors pe două roți. Mă, viața mea, dar chiar că pe toate le ai în curbă, frate. Până 7, e bine, e bine, e bine. E bine, nu mă plâng. Sunt în fața lui cu aproape 100 de kilometri. Mă, viața mea, tu chiar că ai ceva cu curbele astea. 212. Am dus bine rău în curba aia. De ce să zic? Stai jos. Niet. Dacă mai este într-o curbă, mă gândeam că mai este într-o curbă, că turbam rău. Iar mă bagă și ăsta pe aici. Mă bagă pe cel mai nașpa traseu. Că știi că eu n-am roți off-road. Bun. Hai, mă, eu zic că o să facem ceva, că eu zic că o să-l batem pe ăsta din prima, sper. Sper. Dacă îmi spui... L-ați văzut pe ăla ce făcea? ...195. Bă, ăla s-a împotmolit. Au! S-a împotmolit ăla, pe bune vă zic. Mamă, ce avantaj am. Dacă mai ieși aia într-o curbă... Bă, hai mă, că eu am terminat relativ repede cursa asta. De-aia a terminat-o el în 6 minute, frate, chiar sunt potmolești. ...339, hai că nu mă mai ajunge ăsta. Hâț. Uite-l, frate, el... Păi cu 600. Aproape. Mai jos decât mine. Și abia de-l mai văd pe hartă, adică despre ce vorbim. Do you speak English with me? Are you fucking kidding me? Si, aoleu. Mama, mersi, mi-ai arătat astea. Mamă, ce drăguț ești. Mai avem o cursă. Și asta ce că durează 4 minute 20, pentru că vă zic și de ce. Este prin zona asta de căcăceală. Băi, viața mea, dar te-am făcut de fiecare dată. Mă mănâncă rău capul. Și nu știu de la ce. Sunt tuns, frate. Toată lumea în comentarii. Păduc, nu-ți păduc, frate, că m-am controlat. Mai râdem și noi, mai ale. Na, iată-l. Fraier. Fraier de fraier. Băi, deci și acum mi-aduc aminte când se chinuia tata la Blacklist 3. Băi, deci se chinuia și avea Lambo, frate, adică avea mașină de mașină.
Păi frate, și se chinuia așa și... Mamă. Eu râdeam, vă dați seama. Râdeam. Eram mic și râdeam de tata că nu reușea să treacă. Bătaia porcului ce mi-am luat-o după. Aoleu! Oricum. A, dubiță! Dubiță dubașă. A, e aceeași cursă ca aia trecută, doar că... A, da. Și să vă zic că fix la final... Bine, eu anul trecut mă chinuiam practic să-l ajung, pentru că nu știam că pot să-i pun performanță din asta de care am pus eu acum pe Lambo. Adică să-ți dea la suspensie sau pana mea. Nu știam și n-aveam... Nu prea știam eu cu controle. Ah, mi-a sărit degetul. Nu mai am pe scurtătură că... Nu e de scurtătură acum. Uite, nici el n-a luat-o. Și normal că mă bagă pe aici. Și aici mă figeam de fiecare dată în pom. În pom mă duceam de fiecare dată. Fără să exagerez. Like, share și subscribe. Și follow pe Instagram la florin.andrane.cristiano. L-aveți sub webcam. Copacul ăla mă înfigeam mereu. Și mă întrecea și făceam urât. Și știu și unde se termină cursa. Se termină mai exact pe un pod, dacă nu înșel. La sfârșitul unui pod. Nu mai stă plasturile. Nu, vedeți? Așa vin mingicarii ăștia. Dă-mi tare 300, tată. Abilit iar Dumnezeu. Dau, îi dau, îi dau. Dau fără frică, fără frică, fără frică, fără frică. Mamă, 320 pe aici. Ai, fără să mă lovesc acolo. Și de obicei de fiecare dată mă loveam. A ajuns și el, cred că aici. Bă, uitați-vă că văd începutul. Mama, așa de mult ne-am vârtit. A, da, și pe aici mai este puțin și se termină cursa. Nu știu că la sfârșitul unui pod. Uite aici. Deci o să aleg dreapta și stânga. Dacă e mijloc, trăbesc, pentru că a fost data trecută. Nu, trebuie să iau mașină, frate, că nu se poate. Dreapta. V-am zis? Și tot așa. Performanță. Supercharger. Ăsta e cu Dodge Viper-ul. JV. Joe Vega. Frumoasă, mă, și mașina lui. E frumoasă, n-am ce zice. Că-ți vreau și pe asta. Și acum vreau să vă arăt o comparație. Am terminat repede blacklist-ul ăsta. E cu puțin mai slab, adică... Bine, tot pe asta o iau automat. Și vreau să o ducem, vedem dacă mai putem să-i facem... Da, trebuie să-i facem upgrade-ul ăla. Facem ăsta din backrooms. Mai nu știu dacă îi face ceva. Turbo marker. Nu știu dacă îi face ceva auto neapărat, doar că și... Na, aici, asta e Ultimate, frate.
Așa. Ce mai am? Frânele, le am ultimate, frate. Turbo. La ultimate, frate. Adică mașina e tonată la maxim. La vizual am ceva, parts, nu, numai la performanță. O, eu zic că am ieșit bine rău cu mașina. Pe fuge, nu mai am nevoie de nimic. Hai să facem un top speed. Episodul acesta. Bine, automat, cu tot cu nitro, cu din astea nebuniri. Băi, dacă n-ar fi curbele astea. Da, în fine. Nu știu unde îl pot da. Nu știu unde îl pot da. Nu știu unde pot da top speed, frate, frate. Am deblocat toată harta. Cum? Deblocat toată harta. Și nu știu unde aș putea să-i dau un top speed. Că nu pe... Și autostrăzile, frate, uitați-vă că sunt toate curbate. Toate drumurile. Am și eu un drum. Unde e home? Home e aici. Aici e home. Și aici e... Asta de mașini. În fine, hai să mergem să salvăm pentru că nu vreau crash. Și după să turbez. Bun. Deci da. Cam atât a fost cu acest videoclip. Sper că v-a plăcut. Dacă v-a plăcut, like, share, subscribe pentru 10 ani de noroc. Clopoțelul ca să primiți notificări în caz de vă place ceva. Și follow pe Instagram eventual dacă nu mi-ați dat până acum. Pentru a vedea și viața personală în caz de vreți să o vedeți. Și da. Pup și la revedere!